Eu sunt Emanuel Eleiner și sunt liderul partidului Ninja, Partidul Libertății și a Schimbărilor. De foarte multe generații, gurile voastre sunt controlate de brecheți metalici. Ajunge! Nu mai răbda! A venit timpul să respiri din plin și să devii liber. Odată ce ne vei alege, vei simți schimbări enorme și vei uita odată și pentru totdeauna de durerea dinților. Ba mai mult, nu va mai fi nevoie să renunți la bucatele tale preferate. Valorile Eleinerelor sunt solidaritatea, egalitatea și, desigur, unirea. Ajunge să trăiești trecutul. Hai să privim în viitor. Alege progresul. Alege Eleinere. Partidul Ninja. Transparență totală, rezultate eficiente. Ce zici? Te-ai decis? Haide, e timpul să iei o decizie.